Ești frumos. Ce zici? Stai leac. Nu mișca. Îți faci mai... Stai! Știi la nas că ai muci în pula mea. Să curți muci în nas. N-ara era. Pasare, omul. N-ara era să iei. Stai! Toate fica. Nu! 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 Ia, mă. Ia, mă. Stai așa. Știi la ochișori, ai mătreat. Ne-am bătut pula de fața lui, bă. Bă, săracul om, bă. Mai auzi? Nu prea. Ai mătreat. E fric. E Ce fric. tremură, bă, omul. Gata. E fric. Mult. Da-te pula astea. N-a foc acum. Băi, nu ca. Fu. Gata, gata. Tremur ca un căcat. Păi, ce tremură, bă. Gata, frate. Bă. Bă. Da, arată faci.